Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic, ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive. Nu încape nicio îndoială, dacă vrei un Volkswagen Tourer electric, dacă vrei un model de la german cu care să poți să mergi cu familia la mare, la munte, unde ai tu nevoie, cu bagajele, cu 3 adulți pe bancheta a spate, atunci cu siguranță ID.7, mașina pe care o conducem astăzi, este răspunsul corect. Dar întrebarea este următoarea și problema pe care eu o propun de fapt este următoarea. Are cineva nevoie de o mașină electrică atât de mare? Hai să aflăm astăzi împreună. ID.7 Pro, mașina pe care o conduc eu, costă 67.000 de euro, preț de listă, fără nicio reducere de la stat sau de la Volkswagen, TVA inclus. Bun. E nevoie oare de o mașină electrică atât de mare sau poate este mai viabil să-ți iei o mașină electrică compactă pentru mediul urban și apoi încă o mașină termică pentru extraurban atunci când ești în oraș, aceste ocazii fiind mai rare, pentru că, hai să fim serioși, 80%, 90% din timpul pe care îl petrecem, mai ales într-un oraș aglomerat ca Bucureștiul, este în mediul urban sau limitrof, în niciun caz extraurban, nu mai mult de 30 de kilometri, să zic așa, este o navetă zilnică în apropierea Bucureștiului. În această situație, merită să ai un ID.7 ca singura mașină a familiei? Și pentru că da, ești o persoană eco-conscious, ca să zic așa, atunci da, vrei o mașină electrică. ID.7-le poate să fie această singură mașină electrică mare, voluminoasă. Întrebarea este dacă are rost. Ce este mai viabil? Să ai o singură mașină electrică mai voluminoasă pe care să o utilizezi atât în oraș cât și extraurban, având în vedere infrastructura din zilele noastre și așa mai departe, sau mai bine îți iei o mașină electrică compactă în oraș, mai ieftină, nu știu, cum ar fi un ID.3 sau poate ID.2-ul, care ar fi și mai mic și care urmează să iasă, da? Acela ar fi o propunere interesantă. Poate mai bine să-ți iei un ID.2 pentru oraș și apoi, nu știu, un break diesel cu care mergi rar, cu care mergi doar în afara orașului când faci peste 150 de kilometri, să zicem. Și pun această întrebare pentru că este o problemă reală și mi-ar plăcea să-mi răspundă cei care au mașini electrice în comentarii. Cum credeți voi că e cea mai bună idee? Ea este asistentul nostru vocal care s-a activat acum. Ajungem și la ea. Să presupunem că ai vrea ca ID.7-le să fie singura mașină a familiei. Nu singura mașină electrică, ci singura mașină, punct, a familiei. Poți să faci lucrul acesta pentru că nu e așa. Primul lucru la care te gândești este autonomia, bateria. Bateria este cea de 77 kWh pe care, de exemplu, am văzut-o pusă și pe ID Buzz. Numai că ID Buzz-ul mai are vreo 400 de kg în plus, are dimensiuni mult mai mari și ca atare germanii estimează o autonomie cu circa 200 de km mai mică față de ID.7. Deci, dacă vrei acest Tourer electric, s-ar putea ca ID.7-le să fie mai rentabil din punct de vedere al consumului și al tehnologiei decât ID Buzz-ul, deși poate ID Buzz-ul are un pic mai mult șarm. Tehnologia îmbunătățită în mare parte pentru această mașină este la motorizare, pentru că această motorizare este complet nouă. Mașina are în continuare un singur motor electric sincron la puntea spate. Codul acestui motor este APP550. Este un motor care poate dezvolta maxim 550 Nm3. În această aplicație, în ID.7, el dezvoltă 545 Nm3, deci aproape de limita sa maximă absolută. Germanii au reușit aceste îmbunătățiri în performanțe
incremental. Pentru că, de exemplu, statorul acum și el a fost îmbunătățit, rotorul are acum magneți mai puternici. Toate aceste lucruri au făcut acest propulsor să dezvolte în prezent 268 de cai putere față de ceea ce am învățat înainte de la Volkswagen cu motorul electric de la puntea spate, circa un pic peste 200 de cai putere. Acum avem mult peste 200 de cai putere și mai e o chestie pe care o face acest motor. Este mai eficient și din punct de vedere termic. Și pentru că acest sistem utilizează rotițele din cutia de viteze pentru a răci motorul, din nou, după cum vă spuneam, nu mai ai nevoie de o altă componentă care consumă curent electric ca să răcești acest propulsor. Și mai e o chestie, statorul, de exemplu, este acum învelit are un înveliș termic disipator ce utilizează apă, la fel pentru a coborî temperatura acestei părți a propulsorului, acestei componente a propulsorului. Toate aceste îmbunătățiri incrementale ce cresc eficiența termică a acestui motor permit germanilor să scoată un pic mai multă putere în același nivel, în aceeași marjă de siguranță, ca să zic așa. Dar deși motorul acesta are niște avansuri tehnologice importante, platforma este aceeași, MEB, platforma electrică modulară de la Volkswagen. Asta nu e un lucru rău, deși platforma aceasta MEB este utilizată și la ID3 sau ID4, precum și la ID7, mașinile au caractere diferite, pentru că ID3-ul nu este nici pe departe la fel de confortabil cum este ID7-le. Și de fapt ăsta este cuvântul de ordine când vine vorba de experiența de condus în ID7. Confortul este cu siguranță dus la niște cote care până acum n-au fost prezente în familia ID. Atât în mediul urban cât și extraurban, pentru că este și foarte bine insonorizată această mașină. Dar în primul rând suspensia mi se pare foarte bine gândită, pentru că gropile, liniile de tramvai sau orice alte denivelări din oraș sunt foarte, foarte bine absorbite. Vă zic sincer, pentru o secundă când am luat mașina asta am zis ar putea fi suspensie pe aer. M-am uitat repede pe specificații și am văzut că nu este, dar gândiți-vă că atât de confortabilă este această suspensie. Și dacă tot vorbim de confort, nu-i așa? E foarte important, mai ales în perioada asta rece, să ai confort termic. Chestia asta contează mult într-o mașină electrică, pentru că, de obicei, dacă vrei să câștigi confort termic, trebuie să fii conștient că vei pierde un pic din autonomie. Ca să câștigi cât mai eficient confort termic, trebuie să utilizezi cât mai puțin sistemul de climatizare și cât mai mult încălzirea directă. De exemplu, volanul încălzit, scaunele încălzite. Și, într-adevăr, mașina aceasta are volan încălzit, are scaune încălzite. Scaunele încălzite au și masaj, au și ventilație în față. În spate și acolo bancheta este încălzită. Deci Volkswagen îți pune la dispoziție aceste dotări tocmai ca tu să nu fii nevoit din prima să pornești climatizarea, pentru că ea, într-adevăr, va utiliza mai multă energie electrică pentru a încălzi habitaclul și o va face un pic într-un mod ineficient. Încă o chestie interesantă, mașina aceasta vine cu pompă de căldură, mașina noastră are pompă de căldură, este circa 1000 de euro pompă de căldură, nu este standard. E o chestie pe care să putea să o vrei și nu e standard. Bancheta în spate este foarte încăpătoare, îmi place mult că acolo podeaua este perfect dreaptă, se vede că mașina aceasta are un ampatament generos. Sunt sigur că aproape orice înălțime ai avea, vei sta confortabil acolo pe bancheta în spate. Portbagajul și el mare, 532 de litri spațiu de stocare. Sincer, acum mi se pare că ID4 și ID5, ok, oamenilor le plac SUV-urile, le place să stea mai la înălțime, dar dacă eu aș vrea un produs ID cu care să merg mai mulți kilometri și care să fie încăpător, ID7 ar fi alegerea mea. Încă o chestie tare ergonomică, îmi place că germanii nu au cedat tentației de a-ți fura ecranul din fața ochilor sau instrumentarul din fața ochilor, pentru că există această tabletă mare aici, mare și frumoasă, care se mișcă foarte bine, vom vorbi în curând despre ea, dar și în fața ta ai acolo un ecran mic, subtil, LCD, în care ai, să zic așa, informațiile vitale condusului. Acolo ai viteza, acolo ai nivelul de curent, de fapt, da, nivelul de curent electric în baterie, autonomia estimată, câteva alte funcții pe care cu care te-ai obișnuit până acum în fața ochilor. În același timp, mașina îți pune la dispoziție și un head-up display. Hello, Ida. Turn on. Cum se numește? Cum am zis? Head-up display. Hello, Ida.
Turn on the head-up display. Got it. Just give me a second to start the head-up display. Partea și mai tare la acest head-up display este că are și funcții de realitate augmentată. Noaptea, Right in 200 meters and then follow the E70. și acum a pornit navigația. Nu știu exact de ce, pentru că noi doar am pornit head-up display-ul. Now keep right. Ok. Vă spuneam, partea tare la acest head-up display, cred că de aia și pornit navigația, este că are și navigație cu realitate augmentată, astfel că atunci când pui o locație, mai ales noaptea vezi foarte bine chestia asta, dar și ziua se vede bine. Eu acum, pentru că am ochelari polarizați, nu văd foarte bine head-up display-ul, ar trebui să-mi dau ochelarii jos ca să văd mai bine head-up display-ul, dar în head-up display ai așa ca și cum niște săgețele ca în NFS, așa ca și cum ai cu NFS și săgeata aia îți apare în față și se mărește. Dacă tu trebuie să faci dreapta, de exemplu, îți apare de-a curmezișul drumului așa, fă dreapta, 3 săgeți la dreapta, îți apare, fă dreapta acum. Asta e navigația cu realitate augmentată. E o chestie tare de care ai putea să te lipsești, dar e tare când o ai. Deși mă bucură faptul că a rămas acel display în fața mea, există și minusurile ergonomice clasice ale produselor ID. În continuare nu-mi place acest modul care se află aici în stânga, care mă obligă să apăs pe un buton capacitiv, nici măcar nu apăs pe el, doar o suprafață capacitivă pe care apăs pentru a coborî geamurile din spate. Uneori răspunde la comenzi, alteori nu răspunde la comenzi această suprafață. Tot pe o astfel de suprafață capacitivă este și butonul de deblocat ușile. De asemenea, mă deranjează că e pe acea suprafață. Adică în continuare aceste lucruri sunt aici și sunt mici chestii enervante. Partea bună este că în sfârșit aceste controale de sub tabletă pentru climatizare și volum sunt acum iluminate. Deci noaptea sunt iluminate aceste controle. Până acum nu erau iluminate și efectiv noaptea nu vedeai unde trebuie să atingi, unde trebuie să pui mâna ca să schimbi temperatura sau ca să dai volum mai tare sau mai încet, dacă voiai să faci acest lucru de aici, de pe consola centrală. Evident, există controle și pe volan și acestea sunt tot capacitive. Și nu pot să zic că îmi plac foarte mult, dar cei de la Volkswagen au spus că nu mai durează mult și le vor schimba și vor reveni la niște butoane clasice. Abia aștept să revăd butoanele clasice, pentru că știți care e treaba? Cândva Volkswagen făcea niște comenzi pe volan, niște butoane atât de satisfăcătoare, atât de bine puse la punct, exact comenzile care trebuiau puse foarte intuitiv. Și apoi, de dragul tehnologiei, s-a întâmplat asta. Dacă te deranjează lipsa funcțiilor fizice, cei de la Volkswagen îți vor spune: da, dar ai comanda vocală. Comanda vocală care funcționează doar în limba engleză. Deci pentru mine asta nu este un argument. Poate că sunt oameni care își cumpără mașina asta care nu știu limba engleză la perfecție. Dar să lăsăm asta la o parte. Vedeți aici că în spatele volanului eu am selectorul de viteze și tot de aici, din când în când, mi-am făcut acest gest reflex. În loc să pun frână, pun mașina în brake mode ca să mai recuperez niște energie electrică și mi-am făcut acest gest reflex de a face treaba asta așa din două degete, numai ca să cuplez frânarea regenerativă când văd eu că urmează să ne oprim, fără să apăs pedala, ca mașina să recupereze cât mai eficient energia electrică. Mi-ar fi plăcut ca acest sistem de recuperare a energiei electrice să fie cumva pus pe volan aici. Nu neapărat clapetele acelea pe care le folosesc mulți producători auto, la Renault avem așa ceva, dar sunt interesante și clapetele, pentru că poți cupla și decupla rapid frânarea regenerativă sau nivelul de frânare regenerativă, dar aici mi-am făcut acest gest. Acum va trebui să ne oprim, da? Fac hop și mașina este în brake mode și încetinește. Și încetinește și recuperează energie electrică într-un mod eficient. Ați văzut mai devreme că avem această asistentă vocală, o cheamă Ida sau Ida. Hello Ida. Turn off the head-up display. Sure, I've switched off the head-up display. Problema este că Ida nu cred că e cea mai inteligentă din lume. Cei de la Volkswagen s-au lăudat cu faptul că acum sau în curând Ida va avea ChatGPT incorporat. Nu cred că Ida de pe ID7-le nostru a primit acest update cu ChatGPT incorporat, pentru că ea are aici, când intri pe... Poți să pui mai multe scurtături aici pe sistemul de infotainment, care din nou se mișcă foarte bine și e chiar ușor de folosit și în mers. Dar aici ai o scurtătură cu Ida pe care eu am pus-o și ai aici la tips diferite comenzi pe care poți să îi le dai. Și vă arăt aici o comandă pentru background lighting. Adică,
Domnule, dacă tu îi spui mașinii exact această comandă, ea va schimba iluminatul ambiental, da? Eu i-am spus, eu știu destul de bine limba engleză și voiam să-i spun mașinii să schimbe iluminatul ambiental. Hello, Ida. Change interior lighting color to red. Done. The color is set. Acum a mers. Aseară când i-am zis n-a mers. Ok, Ida. Hello, Ida. Change interior color to blue. Acum merge. Ideea e că unele funcții trebuie date cam exact așa cum scrie pe aici, pentru că dacă modifici 2-3 cuvinte, e posibil să nu înțeleagă. De aceea eu tind să cred că mașina aceasta încă nu are ChatGPT incorporat, sau dacă îl are, atunci ChatGPT nu este atât de deștept pe cât ne așteptam cu toții. Hello, Ida. Turn on my massage. Oh, that's something I still need to learn. Ok. Hello, Ida. An overview of all of Shut up. that depends on where we're. Shut. Hello, Ida. What is my battery level? You can drive another 503 kilometers with your current consumption. Hello, Ida. What is the level of my battery charge? You can drive another 503 kilometers with your current consumption. Eu voiam să aflu de la ea procentual cât curent electric mai am în baterie, iar ea tot timpul îmi răspunde cu autonomia în kilometri. Sunt câteva chestii pe care Ida mai trebuie să le învețe, dar, până la urmă, dacă nu vrei să folosești ecranul și știi limba engleză, și asta e o chestie importantă, e o variantă bună și Ida și cred că este în continuă dezvoltare. Și încă o chestie interesantă la Ida, poți să-i setezi tu cuvântul care să o activeze, nu neapărat Hello Ida. Așa că eu acum voi alege un cuvânt. 20 TDI. TDI. Turn on my heat seating. Invers. I've switched on the seat heating. Heat seating în loc de seat heating. De exemplu, poate să-ți găsească foarte rapid o stație de încărcare în jurul tău, poate să pornească navigația spre acea stație de încărcare. Pe măsură ce tu pui navigația către o stație de încărcare, ea începe să precondiționeze bateria, pentru că atunci când ai ajuns acolo să poți să încarci cu puterea maximă. Adică există niște lucruri, poți să facă niște chestii deștepte. Hello, Ida. Asta e. Diesel TDI. What is my average fuel consumption? Sorry, I don't know how. Your average consumption since the last reset has been 15.0 kilowatt hours per 100 kilometers. Ok. Cu acest consum de 15 kWh la 100 de kilometri, cum ați auzit-o că a spus, eu am făcut o regulă de 3 simplă și cu o baterie plină poți merge circa 500 de kilometri. Vă spuneam că acest propulsor este mai eficient și cu aceeași baterie de 77 kWh poate să meargă mai mult decât frații săi ID. Acum, temperatura în care eu am testat mașina în mare parte a fost maxim 10 grade, ieri alaltăieri. Astăzi, într-adevăr, este un pic mai cald, sunt undeva la 12-13 grade. Menționez și că în zilele trecute a plouat, a fost urât, umezeala a fost mai prezentă în aer și vremea totală a fost mai morocănoasă, așa. Dar consumul a fost de 15 kWh. Din nou vorbim de un consum urban. Dacă vei scoate mașina aceasta pe autostradă și vei merge cu 130 de km pe oră, consumul nu va mai fi 15 kWh la 100 de km și cred eu că acolo vei avea undeva în jur de 300 de km, 350 de km autonomie, cam așa estimez. Plafonul vitrat e foarte interesant, nu se deschide, nu e trapă, dar se poate opaciza sau dezopaciza în stilul Solar Bay-ului de la Renault, doar că Solar Bay-ul are și o animație, pe când acesta de la Volkswagen se întâmplă brusc așa. O să vă arăt acum. Diesel TDI. Open the sunroof. Voice input for this Bă, da, function. du-te. I-am schimbat acum cuvântul de activare, nu mai e
diesel, TDI, e doar diesel. Nu, stai. Oh, that's something I... No. Diesel. Close the sunroof. S-a blocat. Diesel. Close the sunroof. I'll make the panoramic sunroof opaque. Și asta a făcut, acum este opac. Diesel. Open the sunroof. I'll make the panoramic sunroof transparent. Merită toți banii. Dacă o încarci acasă la AC, poți să o încarci la 11 kW și se încarcă un pic peste 8 ore de la 0 la 100%. Dar dacă ești pe drum, să știi că poți să încarci mașina aceasta cu o putere maximă de 190 de kW. Deci dacă găsești o stație de mare putere de 190 de kW, atunci în circa 20 de minute, 27 de minute cam așa, ai încărcat de la 10-15% până la 80%. Din nou, este important cum vei folosi această mașină. Dacă este singura mașină a familiei și o utilizezi și în drumuri lungi în afara orașului, atunci te va interesa această putere de încărcare. Dacă este doar o mașină pe care o folosești în mediul urban și un pic extraurban, atunci de ce nu ți iei unii de 3? Mai micuț, mai compact, mai agil. 67.000 de euro pentru acest ID.7 Pro, această bestie de 2 tone cu 268 cai putere. Un motor electric nou, deștept, eficient, montat la puntea spate. Merită sau nu? Din nou, sunt foarte curios să văd voi cei care într-adevăr aveți o mașină electrică sau vă gândiți să vă luați o mașină electrică. Aș vrea să știu exact care sunt părerile voastre. Cum credeți voi că este mai eficient să utilizați o mașină electrică? Să fie una așa mare sau să fie acest domn cu Passatul care intră în mine? Sau să fie pur și simplu o mașină electrică compactă și apoi ceva benzină, diesel, combustie internă, un Passat Break, de exemplu, pe care să-l ai pentru acele călătorii lungi cu familia până în Grecia. Spuneți în comentarii, sunt foarte curios să aflu părerea celor avizați, părerea celor ce au adoptat deja această tehnologie. Rămâneți pe eBlog Auto, la revedere!